Cine câștigă campionatul în Anglia? Tottenham. În Anglia, bă, eu merg pe Chelsea. Manchester United. Bă, am mai zis cineva Chelsea, frate, că chiar joacă bine. Newcastle. Chelsea. Italia. AC Milan mi-aș dori. Inter. Napoli. Inter. Parma. AC Milan. Cine câștigă campionatul în Germania? Bayern. Dortmund. Bayern Munich. Cum de-ai panțuită? Bayern, frate, că se uită panțurul pe mine. Că să zic altceva. Bayern. Leverkusen cu Ten Hag. Germania. Dortmund. Bun. Cine câștigă campionatul în Spania? Real Madrid. Real Oviedo. Atletico. Atletico Madrid. Barça. Barcelona, evident. Cu vreo 10 etape înainte, nu mult. Cine a mai rămas un singur campionat din top 5 țări? Franța. Și Franța, o să spun... Pe CSB-ul. PSG-ul. Marseille. Nice. PSG. PSG. Olympic Marseille.